Salutare, aici Robert de la Dubițarii Motocicliști. Iasmina vă salută din spatele camerei și astăzi în acest video o să vorbim despre două lucruri. Stația de curent de la Allpowers, modelul R2500 V2, însoțit de panoul solar SP037 de 400 de W. Un panou pliabil, foarte fain, din punctul meu de vedere destul de compact pentru capacitatea și puterea pe care o dezvoltă. Tot același lucru pot să spun și despre stație. O să trecem foarte scurt prin câteva detalii tehnice, după care vreau să o punem oarecum la test. Nu neapărat un test de capacitate maximă și nebunii din astea, pentru că vreau să conectez la această stație și, bineînțeles, panou solar pus în soare, o climă portabilă pe care noi o folosim în zilele mai călduroase. Și acea climă portabilă o am de foarte puțin timp și fiind încă iunie, nu am reușit să o testez în căldură foarte mare. Astăzi la Arad sunt 33-34 de grade deja și este de-abia ora 12. Suntem în pădure, așa că eu zic să trecem la treabă și să vedem ce chestii faine mai învățăm sau mai descoperim astăzi. Înainte de toate vreau să vă spun că în descrierea acestui clip găsiți un cod de reducere de 10%, bineînțeles dacă accesați linkul pus la dispoziție de către noi. Noi avem un parteneriat de afiliere cu cei de la Allpowers, ei ne-au trimis aceste produse pentru a le testa, pentru a le folosi și pentru a veni către voi cu acest mic ajutor de 10% și să-mi spun părerea mea, cum cred eu că stau lucrurile, cât pot fi ele de practice, cum se comportă și așa mai departe. Ce nu o să acoperim în acest video, o să vă rugăm să ne urmăriți pe parcurs, pentru că noi o să luăm stația și panoul cu noi. Peste vreo 10 zile vrem să plecăm în nord, în Finlanda, în Suedia, în mare parte. Așa că o să le avem cu noi, le vom testa. Orice curiozitate aveți, lăsați un comentariu și încerc să vă răspund la întrebări. De această dată vă prezint o stație și un panou ceva mai capabile. Ați văzut că în ultimele luni noi am mai testat și modelele ceva mai mici. Cel de 1000 de Wh, vorbim de stația de curent R1500 Lite însoțit de panoul SE200, care a fost de 200 de W. Și chiar prima oară când am avut noi contact cu Allpowers, vă prezentam modelul micuț de 300 de Wh, modelul R600 V2, însoțit de panoul la mic de 100 de W. Ei bine, astăzi altă ligă și vorbim de R2500 V2. Este o stație de 1920 de Wh, asta înseamnă, pe scurt, 2 kW capacitate de stocare. Avem 4 porturi la 220 de volți, 2500 de W continuu. Aici putem pune absolut orice electrocasnic. Bineînțeles, calculul se face foarte simplu, cât poate să ducă această stație fără a fi încărcată sau fără a interveni cu încărcare solară, priză și așa mai departe. Simplu. Cât ne scrie pe aparatul electrocasnic, de exemplu, putere 300 de W sau 500 de W, știm că el are o capacitate maximă de 2 kW, ar duce 4 ore de la 100% încărcat până la 0. Dacă deja intervii cu un panou solar sau cu ceva, se schimbă treaba. Tocmai de asta o să vedem astăzi cum se comportă cu clima portabilă, care are undeva la vreo 400-500 de W putere, consumul. Revenind, cele 4 porturi, 2500 de W fiecare, avem o brichetă, priză din asta de mașină la 12 V, în teorie 10 amperi. Am înțeles de la unii urmăritori că au încercat să folosească încălzitoare pe motorină, care teoretic consumă la pornire 1 minut jumate, 2, cam 95-100 de W până la 120 de W și spuneau că portul nu face față și că le decuplează. Eu personal nu am reușit să testez acest lucru pentru că nu am mufă adaptoare să pot testa la încălzitorul meu. În teorie ar fi trebuit să meargă pentru că sunt 10 amperi. 10 amperi înseamnă în jur de 120 de W. Dacă cineva a mai întâmpinat problema asta, vă rog lăsați în comentarii să vedem, să ajungă și la cei de la Allpowers, poate știu de problemă, poate nu. Repet, eu personal nu am verificat, nu știu exact cum se treaba, dar din spusele a vreo 2-3 persoane, așa se spune. Vedem. După aceea, mai sunt aici două
mufe din astea micuțe. Avem 4 USB-uri, 2 USB tip A. Unul este cu 18W, unul este de 12W și respectiv 2 USB tip C cu câte 100W bucata. De la priză se poate încărca prin 3 moduri diferite. Avem așa Fast Mode, Standard Mode și Mute Mode. La Fast Mode încarcă cu până la 1500W, Standard Mode 1000W și pe Mute Mode își face el așa un fel de calcule ca să nu pornească prea mult ventilatoarele și undeva în jur de 650W este încărcarea. Dacă cuplăm și panoul solar și de la priză, poate fi încărcat până la 2000W în același timp. Bineînțeles că portul pentru panoul solar este aici lateral, prin XT60, acceptă între 12 și 150 de volți cu maxim 13 amperi sau maxim 1000 de wați. Deci putem lega 2 panouri din astea în serie și avem 800 de wați. Și spun în serie și nu în paralel, pentru că în momentul în care noi legăm panourile în serie, creștem voltajul. Iar plajă de voltaj avem de unde. Respectiv, dacă legăm în paralel 2 panouri, cresc amperii și atunci deja nu mai acceptă. Pentru că, după cum putem vedea aici pe panoul solar, putem vedea că lucrează la 30,5 volți, respectiv 13 amperi. Deci noi cu 13 amperi, dacă le punem în serie, rămânem tot cu 13 amperi, dar ajungem la 60 de volți, ceea ce e perfect. Iar în partea asta avem aici 2 mufe prin care putem conecta baterii externe. Stația asta deja acceptă bateriile lor externe. Are 2 porturi, portul 1 și portul 2. La stație ne putem conecta prin Bluetooth sau Wi-Fi. Eu de obicei folosesc metoda Bluetooth direct pe aplicație. Aplicația de la AllPowers este una foarte simplă, arată doar chestiile de bază, nu e nimic complicat. O să vă arăt și aplicația în momentul în care dăm drumul la tot setup-ul. Toată stația cântărește 24,5 kg. Dimensiunile ei sunt 45 de centimetri pe 36 pe 34. Respectiv, panoul solar are cam 15 kg, 90 și vreo 2 de centimetri pe 60 pe 3 grosimea. Iar capacitatea asta de 1920 de Wh este obținută prin celulele LiFePO4 legate la 48 de volți, adică 40 de amperi oră. Să nu mai pierdem vremea, hai să trecem la treabă. Vreau să montez panoul solar în soare, să vedem cât de fain e. Vă las acum 2 poze, eu le-am montat deja repede în fața blocului acolo lângă mașină și stația de curent de la AllPowers fiind 100% încărcată, am băgat repede în cealaltă stație ca să văd cât bagă. Și pe o zi cu soare, dar cu o pătură de nori, din cei 400 de W a băgat 325. Deci foarte, foarte ok, are un randament bun. Acum, hai să vă arăt panoul. Aici putem vedea 2 clipsuri. Astea 2 le desfacem, astea ține ca panoul să fie închis, după care el se desface simplu în 2 și încă o dată în 2 și avem 4 panouri a câte 100 de W bucata. În spate avem 4 piciorușe de proptă. Montarea lui se face foarte repede, foarte simplu. Aceste 4 piciorușe vin puse efectiv la locul lor și capătă un unghi fain. O să mut panoul în partea cealaltă, că aici văd că avem cablurile și stația aș vrea să rămână mai aproape de mașină ca să avem acces și acolo la climă, că o să vreau să bag în mașină. Uitați cu ce cabluri vine. Ăsta este cablul clasic de la MC4, cele 2 MC4 negre la XT60 portocaliu. Să-l și las afară.
Respectiv mai avem aici de la MC4 la capul ăsta, care eu niciodată nu știu cum se numește, eu zic cap de transformator. Ăsta eu nu-l folosesc, că nu am la ce. Putem vedea că panoul vine pe ambele părți cu câte 4 urechiușe din astea. Și am primit și 8 carabine. Asta înseamnă că putem astea lega aici și agăța. Putem agăța pe un balcon, pe perete, pe un gard, pe marginea unei dubițe și așa mai departe. Acum vreau să conectez XT60 cu MC4 de la panoul solar la stație și acum văd că, uite, cablul cu care vine el e, cred că 1 metru și 10, e foarte scurt, să țineți cont de treaba asta. Ori vă comandați extra cablu strict în ambele părți cu MC4, să vă mai luați măcar un 3 metri, 5 metri, să țineți cont că se poate pierde tensiunea pe cablu dacă nu e suficient de gros. Dar eu am de ceva timp deja un cablu tot așa MC4 la XT60 ceva mai lung. Ăsta cred că are 3 metri. Așa că eu o să-l folosesc pe ăsta ca să îmi ajungă de la panou până aici la stație, că vreau să las stația la umbră. Mai am tot plimbat cu panou dintr-o parte în alta ca să avem logistică cu cablu, cum ajungem, ca să ajungă la climă și așa mai departe. Uite, stația, cum ziceam, aproape 25 de kg. Trebuie un pic să mânci înainte ca să-l muți. Nu e chiar ușoară. Deci deja vorbim de stație de curent din categoria medie spre mare. Am vrut să fie stația aici la umbră și panou până la urmă acolo, că doar așa îmi ajunge cablu. În momentul în care noi conectăm direct cablu, mufa XT60, el pornește automat, chiar dacă e stins. Vedem că are 99%, 292 de W momentan. Cerul e destul de curat, dar există așa o foarte mică pătură de nori. Bun, hai să îi dăm consumator. Păi cu ce să începem? Avem aici un prăjitor de pâine, să las deasupra. Asta cred că e 700 de W. Mai avem un uscător de păr. Pe treapta 1 în jur de 500 de W, pe treapta 2 cred că 1200-300. Pe el scrie 1600, dar nu e atâta, e vreo 1200-300. Și clima portabilă, care spuneam că e undeva între 4 și 500. E 100% încărcat, poate de aia nici nu a băgat mai mult de 300 de W. Mai trecem încă o dată prin toată filmarea, pentru că am uitat să dau screen recording la telefon și de fapt eu tot ce am vorbit și vă arătam, de fapt nu vă arătam. Deja avem 98% din stație pentru că am folosit prăjitorul de pâine, uscătorul de păr și așa mai departe. Bun, să revenim. Așa e, când lucrezi mai și greșești. Vreau să vă arăt acum aplicația de la stație. Pentru a activa Wi-Fi și Bluetooth, ținem apăsat aici unde avem USB-urile, 3 secunde. 1, 2, 3. Ni se activează Bluetooth și Wi-Fi. Înainte de toate, intru în Screen Recording, având în vedere că a început înregistrarea ecranului, deschid și aplicația. Vedeți că va apare din start aici All Powers R 2500 V2. Dacă nu, trebuie să dați jos aici la Next și va apare ulterior. Vă spuneam că aplicația afișează chestii foarte așa basic. Ne arată procentajul, ne arată cât timp mai ține stația așa cum este folosită ea în momentul respectiv. Avem input, output și cele 3 porturi pe care le putem activa de aici din telefon. Iar aici sus în dreapta vă spuneam că sunt modurile de încărcare. La Work Mode avem Standard Mode, așa vine el prestabilit, sau Fast Mode, Mute Mode. Fiecare își setează cum dorește. Iar aici mai există ceva Eco Mode, ăsta dacă îl activați, după aia, uite, pe Eco Mode, Shutdown, puteți să programați să se stingă stația între o oră, 2, 4, 6 ore. Cam astea sunt detaliile din aplicație. Dar acum ce vreau eu să vă arăt, a doua oară, că am activat portul de 220 de volți, avem aici
un uscător de păr, o să dau drumul pe treapta 1. Să țin un pic mai departe ca să ne auzim. Pe treapta 1, 438-440 de W, dar compensează panoul solar 300 de W. Uite, 270 pentru că au intrat după nor. Dăm uscătorul pe treapta 2, moment în care avem consum de 1360 de W. Vă spuneam că nu e chiar 1700 sau 1600 cât e trecut pe el. Și acum, pe lângă ăștia 1360 de W, mai dăm drumul și la prăjitorul de pâine, încă 700 de W. Și deja avem trecuți de 2000 de W. Avem 2030 și ceva de W. Input 300 de W de la panoul solar. După cum vedeți, fără niciun fel de problemă, 2000 de W lejer. Nu aud ventilatoare să meargă. E încă oarecum în modul silențios. O să opresc uscătorul totuși să ne auzim. Îl și scot din priză. Mici ventilatoare aud mergând, dar silențios, nimica grav. Opresc și prăjitorul de pâine și mă duc să conectez clima, pentru că vreau să o las un pic să meargă, chiar vreau să văd cum răcește. Să vă spun 2-3 cuvinte și despre clima portabilă, deja că toți suntem în faza asta. Vine cu această tubulatură de plastic care se extinde, dar nu este izolată. Acest tub poate fi pus fie pe un capăt, fie pe altul, ori pe partea rece, unde scoate aerul rece, ori pe partea caldă, unde elimină căldura. Eu am făcut teste cu clima băgată în mașină și, sincer, nu am fost mulțumit, pentru că tubul rămânând în mașină, ducându-l până în față să-l scot pe geam, atâta de tare se încinge, cam la vreo 55 de grade, că oarecum face căldură pe cât face frig în partea alaltă. Deci cumva se anulează una pe alta, nu mi-a convenit. Apoi, în altă zi, am făcut un alt test. Am scos clima pe banchetă, am băgat tubul ăsta de plastic să-mi bage rece în spate și tot aerul cald, efectiv, l-am scos pe geam. Bă, și deja a fost mai bine. Și atunci tot am stat și m-am gândit, am căutat pe net și la recomandarea mai multor persoane am găsit acest tub care vine din Polonia. Cred că ster.ro se numește site-ul, are extensie în România. Ăsta are 10 metri, găsiți și de 6 metri. Eu ulterior am văzut că este de 6 metri după ce l-am comandat pe ăsta de 10, dar se poate tăia. Și vine cu inserție de aluminiu în interior și uitați cât de fain se desface și e foarte, foarte flexibil. Ăsta vreau să-l montez pe partea rece și să-l trag înăuntru în dubiță, iar partea caldă efectiv să rămână afară în natură. Mă duc să fac rocada, o să trebuiască să demontez aici partea asta de plastic și să încerc să văd dacă merge înfiletat ăsta 1 la 1, pentru că are 12,5 cm îi diametrul ăsta aici. Că ăsta nu l-am testat, acum fac prima oară testul. Și aparent potrivește. Potrivește, trebuie date câteva ture ca și cum desfiletez, dar de fapt în momentul ăsta se înfiletează. Și îi dau 2-3 ture să fie acolo și e suficient așa. Ca să menținem așa zisa răcoare în mașină, ar trebui să avem protecție pe parbriz, că altfel vă dați seama că se încinge de n-ai idee. Geamul mi este deschis. Am încercat să bag tubulatura asta, cred că la un moment dat o să trebuiască să-l și tai, că fiind așa la 10 metri, e foarte lung și destul de greu. Dar hai acum să vedem de dragul testului cum putem să-l montăm așa cum e acum. Deci am montat aici, îl trag, îl duc pe geam. Degeaba mă chinui să-l trag așa în mașină, că e foarte flexibil și uite cât o mai rămas. Cred că vreo 2 metri am aici. Mă pun să îl tai, că eu cred că îmi ajunge cam atât. Hai să mai las, uite, na, 5 spire. Bun, și îl tai aici. Tai cu foarfeca, am băgat în el, îl tăiem pe mijloc, mergem, uite așa,
Are și o inserție de sârmă ceva. Acum tubulatura o duc cumva ca să-mi sufle mie aici. Uite așa, suficient de lung. Chiar dacă e geamul deschis, eu o să trag protecția asta peste și uite așa și închidem ușa. Și acum de fapt nu mai circulă prea mult. Priză, curent și dăm drumul. Acum verific iară panourile, 325 de W. Deci acești 325 se obțin destul de repede. Am dat drumul încă o dată la înregistrare ecran. Vreau să închid ușa. Înăuntru acum m-am uitat și avem 35 de grade cu 34 afară. Am uitat să pornesc clima. Ea în momentul de față vine setată pe 25 de grade. Aș vrea să o setez undeva pe 20, minima îi 16 și ăsta are mai multe funcții și programe cum ar veni de răcire. Dar pe noi acum ce ne interesează e să vedem că în momentul în care pornește, aproape 1 la 1, consumul climei 390 și urcă încet. Vă spuneam că el se stabilizează la 400 și un pic, iar panoul solar 315 momentan. Deci putem lua în calcul că diferența o să fie în jur de 100 de W bun. Păi mie 100 de W îmi consumă laptopul pe care îl folosesc zilnic, ore întregi, pentru că editez video, fotografii, lucrez la el. Asta a fost ideea mea de bază astăzi. Fiind atât de cald, am zis hai să ies și să vă arăt, de exemplu, cum ați putea folosi o stație din asta mare. Uite, de exemplu, chiar și cu o climă portabilă. Acum, bineînțeles că vrem să vedem și eficiența, că dacă o să aveți nevoie să folosiți poate 8-10 ore pe zi, e destul de greu de menținut, pentru că aveți nevoie de o capacitate destul de mare de stocare dacă nu aveți panouri. Dar, repet, la stația asta se pot pune 2 panouri de câte 400 de W bucata. Le-ați legat în serie și atunci sigur aveți undeva la 500 și ceva spre 600 de W. Momentan 420 de W clima, 320 panourile. Așteptăm să vedem ce se întâmplă. Mai stăm pe aici ceva timp și mai revenim cu detalii și informații proaspete. Aici deja începe să sufle cald. Asta vă spuneam, aici se încinge foarte tare. O să mă și duc înăuntru să pun termometru, că vreau să văd câte grade scoate înăuntru pe țevuță, pe tubul ăsta negru. Clima am setat-o pe 16 grade, ventilație maximă, F3. El mai are încă o funcție de turbo, dar acolo trece un pic de 500 de W, încă n-am setat varianta turbo. Momentan suntem la 380-410 W consum, panou intrare 270-320. Mai înainte, vreo 10 minute, am avut umbră pentru că am avut un nor destul de mare și a scăzut deja la 92 bateria. Dacă avem o zi plină așa de vară cu soare, compensează destul de bine un singur panou. Vreau să zic și 2-3 cuvinte despre climă, că tot m-ați mai întrebat cum e cu ea. Bagă rece, e ok, dar nu e nimic spectacol, adică nu vă imaginați că îi dați drumul și o să aibă o putere de suflare, de te îngheață înăuntru. Eu am pus termometrul înăuntru, chiar vreau să mă duc să verific. Am băgat efectiv în tubulatură înăuntru. Deci eu acum când deschid ușa, eu simt răcoare aici înăuntru. Avem 32 de grade, afară 36 s-au făcut, aici sub copertină. Iar 21 de grade avem aerul pe care îl suflă. Dar nu are putere mare. Eu chiar acum i-am mai făcut aici un pic de improvizație, am pus bandă izolatoare din aia neagră groasă, că avea mici pierderi pe lângă. Deci acum efectiv tot frigul intră pe tub. Minus numărul 2. Scula e în soare, tubul e în soare. În mod normal, când faceți un setup din ăsta, ar trebui dus pe partea cealaltă a mașinii dacă de aici aveți soarele. Sau încă o variantă, care eu am văzut-o practică și utilă,
Clima vine pusă pe bancheta pasagerului, se lasă geamul deschis, ridici protecția asta sau îți pui eventual un prosop în geam și lași foarte puțin deschis. Pentru că el, aerul, efectiv îl suflă pe aici în sus. Îl suflă exact afară pe geam. Și atunci scula îi înăuntru, nu stă în soare, iar tubul nu stă deloc în soare. Și se mai poate câștiga un pic din treaba asta. Referitor la stația de curent, până acum n-am ce să bag de vină. V-am spus, 2 kW, deja face parte din categoria cam medie spre măricică la stațiile de curent. Oricum, dacă vreți să folosiți, de exemplu, o climă din asta la 4-500 de W off-grid, trebuie să aveți cel puțin panouri de 7-800 de W ca să compenseze consumul, sau să aveți capacitate mai mare, să aveți oriceva baterii LiFePO4 de vreo 4 kW sau vă descurcați. Dar probabil că unii dintre voi stați și prin campinguri unde aveți curent. Partea faină la stația de curent iară că oriunde vă opriți și din vari motive nu puteți încărca la soare, astăzi aveți cablu de priză la voi și încărcați cu 1500 de W. Aia înseamnă că într-o oră și un pic se încarcă de la 0 la 100%. Dacă combinați și panoul solar în timp ce încărcați, de exemplu, la un camping la priză, puteți încărca până la 2000 de W, deci într-o oră e încărcat. Panoul relativ simplu de folosit, e destul de măricel pentru că eu sunt obișnuit cu cele de 200 de W care sunt cam jumătate din dimensiuni, dar dacă aveți loc și aveți un pic de buget cât să suplimentați, eu vă recomand să vă luați unul de 400, bineînțeles verificați la ce stație de curent doriți să folosiți ca să aveți amperajul și voltajul. În descriere găsiți și pachetul complet, stația cu panou împreună. Găsiți codul de reducere de 10%, vă rog să intrați prin link, verificați, dacă vă convine și considerați că e o opțiune bună pentru voi, dați bătaie la comandă. Noi ne mai învârtim un pic pe aici, dar clipul ăsta aș vrea să-l termin. Puteți să ne urmăriți în continuare, să veniți cu întrebări, încerc să vă răspund, să aflăm împreună ce poate stația.